Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Eu sunt aici pe viitorul meu compost. Aici deja am pregătit, am pus în saci viitorul meu compost și despre ce am acolo voi vorbi puțin mai târziu. În această perioadă, este sfârșitul lunii decembrie, se apropie Revelionul și mulți grădinari deja se relaxează și grădinile lor sunt în repaus. Alți grădinari mai au de lucru și în această perioadă am fost întrebată dacă mai putem planta usturoi. Răspunsul este da, mai putem planta usturoi, ceapă, lalele, zambile, narcise și alte flori care se plantează toamnă și înfloresc primăvară, cu o singură condiție: dacă afară temperaturile sunt pozitive și solul nu este înghețat. Eu în această perioadă am reușit să plantez usturoi. Cei care mă urmăriți știți că noi ne-am mutat recent la țară și asta înseamnă că avem grădină nouă, nelucrată de mai mult de un deceniu și cu usturoiul nu putem aștepta până în primăvară și a trebuit să îl plantez acum. Și astăzi am să vă arăt cum am procedat când am plantat usturoi și cum am curățat terenul, pentru că terenul, mai ales locul în care am plantat usturoiul meu, nu a fost lucrat, nu știu, mai mult cred că de 30 de ani sau poate nu a fost lucrat niciodată, pentru că l-am plantat exact lângă gard, într-un colț al grădinii, exact în fața mea. Ce am făcut? Prima dată, iată, așa arată terenul, care este nelucrat, așa cum v-am spus. Prima dată terenul trebuie curățat de toate buruienile, adică trebuie să luați o cositoare și să cosiți absolut toată vegetația de pe teren. Acest lucru noi l-am efectuat în noiembrie, cred că la începutul lunii noiembrie, și apoi n-a mai trebuit să mai efectuăm această procedură pentru că a fost toamnă, s-a răcit afară și plantele pur și simplu n-au mai avut putere să mai crească. Și iată, din noiembrie până acum, pământul a rămas curat, adică nu au mai rămas plante înalte pe teren. Apoi vom avea nevoie de greblă, de o sapă și de un hârleț sau cazma, depinde din ce zonă sunteți dumneavoastră, așa și spuneți. Nu este nicio problemă, hârleț, cazma sau arșeu sunt același lucru, reprezintă același instrument pentru grădină. Și începem cu greblă. Prima dată trebuie să greblăm terenul pe care urmează să îl pregătim pentru plantare. Îl greblăm și scoatem absolut toate resturile vegetale pe care le putem scoate cu greblă. Inclusiv, iată, eu am curățat, am avut resturi de buruieni, am avut crengi și diverse obiecte care au fost uitate aici de ani de zile și pur și simplu nu s-a gândit nimeni la aceste obiecte. Așa că ăsta este scopul, să curățăm prima dată cu greblă. Apoi, după ce am curățat cu greblă, luăm hârlețul sau arșeul, cum doriți dumneavoastră, și începem. Practic, nu trebuie să săpăm pământul. Nu este săparea propriu-zisă, ci doar curățarea solului de rădăcini. Dacă mai țineți minte, am avut un video care se numește Înființarea grădinii de la zero și acolo am spus că atunci când dorim să înființăm o grădină de la zero, există două posibilități. Prima variantă este de lungă durată și este, din punct de vedere fizic, este mai ușoară. A doua variantă este mai rapidă, dar este mai grea din punct de vedere fizic. Acea variantă care este mai ușoară și de lungă durată presupune acoperirea solului cu orice material avem. Putem acoperi cu carton, cu pături vechi, cu covoare vechi, cu linoleum și așa mai departe. Și peste un an descoperim solul și acesta va fi deja uscat, toate buruienile vor muri neavând lumină. Varianta rapidă este curățarea manuală a terenului de buruieni, de toate rădăcinile care se află, care au rămas în sol. Natura își face treabă. În natură nu există goluri și de aceea pământul este acoperit de buruieni în totalitate, așa cum se vede și acum pe ecran. Și iată că luăm arșeul și începem să săpăm, adică practic scoatem pământul câte puțin, cât ne permite și forța. Această muncă este mai bine să o efectuăm în doi. Eu nu am avut ajutoare, soțul meu s-a ocupat de construcții și a trebuit să efectuez această procedură singură. Și cu siguranță vreau să vă spun că această procedură ocupă foarte mult timp, așa că să vă pregătiți și să știți că durează. Am avut noroc cu vremea, a fost cald și frumos și iată că am putut lucra liniștită.
Și luăm pur și simplu toate aceste rădăcinile pe care le scoatem, le scuturăm de pământ și le punem în găleată sau, dacă aveți o roabă, puteți să puneți direct într-o roabă. Roaba mea deocamdată este la oraș, trebuie să o aduc, încă n-am adus-o. Așa că am folosit o găleată. Și așa procedăm până când este gata un strat. Nu trebuie să săpăm aleile, săpăm doar straturile, așa cum am mai vorbit în multe alte video. Pe alei noi umblăm, așadar nu trebuie să le săpăm, le lăsăm așa, iar apoi putem să le mulcim. Le acoperim cu un strat de carton și pe urmă punem un strat de mulci, fânt, paie, frunze sau ce doriți dumneavoastră și așa nu va trebui să munciți degeaba. Straturile mele sunt mici. Un strat are lungime 2 metri și lățime cam 70 de centimetri. Și aleile au în jur de 60 de centimetri. Eu am curățat exact cât mi-a trebuit. După ce am terminat această procedură, un strat mi-a luat cam în jur de o oră. Munca este foarte migăloasă și durează, așa cum am spus la început, așa că să fiți pregătiți și psihologic. Și apoi toate aceste buruieni, toate aceste rădăcini pe care le-am scos, nu le-am aruncat, ci le-am pus în acești saci pe care stau acum. După ce am umplut sacii, îi legăm și îi lăsăm pur și simplu așa până în anul viitor. Și în vara anului viitor, în acești saci, vom avea compost curat, gata făcut, fără niciun efort. După ce terenul a fost pregătit, facem șanțuri și pe urmă, în aceste șanțuri, plantăm usturoiul. Despre plantarea usturoiului am un video, vă las linkul în descriere, puteți să vedeți mai târziu. Ce este important în acest moment? Mulți grădinari m-au întrebat, adică grădinarii care se află în aceeași situație ca și mine. Ce trebuie să adăugăm la plantarea usturoiului dacă pământul nu a fost lucrat de foarte mulți ani? Răspunsul este nimic. Având în vedere că solul nu a fost lucrat de mulți ani, solul este odihnit, solul este bogat, solul este activ din punct de vedere biologic. Și săpând, curățând terenul, iată ce am observat. Solul este bogat în râme. Acest lucru înseamnă că solul este viu și sănătos. Dacă și la dumneavoastră este același lucru, să știți că nu trebuie să fertilizați cu absolut nimic și veți avea recolte bogate din primul an. Acest lucru este sigur. Pentru că acele buruieni care au crescut și au rămas acolo, s-au uscat, ele au fost sursă de organică pentru microorganisme, pentru râme și atunci ele s-au transformat în humus, adică practic ele au îmbogățit solul. De aceea nu este nevoie să adăugăm absolut nimic în această perioadă. Dacă și dumneavoastră sunteți la început și acum înființați grădină de la zero, nu trebuie să fertilizați solul cu absolut nimic. Și apoi, după ce am plantat usturoiul, nivelăm pământul și procedura este gata. Iată, dragi prieteni, ați văzut că această procedură de înființare a straturilor noi pe un pământ nelucrat de foarte mulți ani, varianta rapidă, așa cum v-am spus, este destul de grea, dar ea este eficientă și după ce am curățat terenul, avem și compost, pentru că toate aceste resturi vegetale se vor transforma în compost. Iată ce am mai descoperit cu timpul, adică în timpul săpatului, că am și larva cărăbușului de mai. Asta înseamnă că s-ar putea să fie și în alte locuri pe teren. Așa că și dumneavoastră, când curățați terenul prima dată, să fiți foarte atenți la ce găsiți în sol. Dacă găsiți multe râme, este motiv de bucurie. Dacă găsiți mulți dăunători, este un motiv de îngrijorare. Având în vedere că eu am găsit doar o singură larvă, la mine nu este un motiv de îngrijorare, ci doar așa un clopoțel micuț care mi-a sunat că ar trebui totuși la primăvară să folosesc biopreparate pe bază de metarizium și boveria pentru împotriva dăunătorilor din sol, ca să nu am surprize. Așa și dumneavoastră să fiți foarte atenți atunci când efectuați astfel de lucrări. Natura ne vorbește și natura ne arată ce se întâmplă, adică solul ne-a arătat ce se întâmplă în sol. Așadar, dragi prieteni, iată, aceasta a fost procedura. Sper că ați înțeles cum se procedează dacă alegeți și dumneavoastră varianta rapidă. Dacă alegeți varianta de lungă durată și aveți la dispoziție un an, de exemplu, acum sunteți în construcții,
și încă nu vă mutați acolo și încă nu aveți posibilitatea să lucrați grădină și mai aveți un an la dispoziție, atunci alegeți varianta de lungă durată, dar mai eficientă. Acoperiți solul dumneavoastră cu cartoane, cu covoare vechi și așa mai departe și peste un an nu veți mai avea probleme cu buruienile și solul va fi pregătit pentru plantarea culturilor dumneavoastră. Și pentru cei care au ajuns în acest moment, iată bonus, iată ce vecini frumoși avem noi. Avem și veverițe. În general, fauna este foarte bogată în aceste locuri. Avem și fazani, avem diverse păsări. Denumirile multor păsări nici nu o cunosc, nu știu ce păsări sunt foarte frumoase și foarte multe. Și acest lucru înseamnă că păsările vor avea grijă de grădina mea și vor avea grijă ca grădina mea să nu fie atacată de dăunători. Cu cât mai multe păsări avem, cu atât mai bine. Acest lucru îl știm cu toții. Dragi prieteni, acesta a fost materialul de azi. Sper că acesta vă este de folos. Lăsați un like la acest video și nu uitați să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Ne vedem și ne auzim cu bine. Sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!